Știri de Bucuria TV, începem ediția de astăzi, cele din 8 august 2016, cu vești din Iran. Mai exact, vedem că Ahmadinejad i-a cerut lui Obama, președinte american, să returneze cele $2 milioane în Iran, sumă ce aparține de drept statului iranian, mai exact poporului iranian, sumă ce a fost confiscată de americani ca urmare a embargoului ridicate împotriva Iranului. În continuare ne bucurăm la vedea știri că capitala ISIS, Raqqa, a fost lovită de revolte și dezertări. Mai exact, o revoltă în capitala statului islamic a rezultat în peste 200 de morți ca urmare a luptelor între miliții și luptători. Continuăm să vedem cum un turist chinez a ajuns refugiat din cauza că i-a fost furat portofelul și la poliție nu o să completeze formularul de victimă, l-a completat pe cel de refugiat. Acesta a avut plăcerea de a petrece o săptămână în centru de refugiați. În continuare, vedem că jihadiștii din Aleppo rezistă ofensive siriene. Mai exact, membrii statului islamic din Aleppo s-au declarat învingători în fața unui asediu al armatei siriene, însă armata siriană insistă că teroriștii au suferit pierderi mari pentru a apăra un obiectiv lipsit de importanță. Și încheiem ediția de știri astăzi cu notiții din Rusia, care va întâlni suport aerian oferit Siriei. Mai exact, ministrul extern al Rusiei, Sergei Lavrov, a declarat că în urma ostilităților din orașul Aleppo, orașul unde ISIS continuă să reziste, acesta va înteți suportul aerian pentru a se asigura că acești teroriști nu recuceresc orașul. Vă mulțumim mult pentru atenție, vă reamintim că puteți vedea toate știrile pe pagina noastră de Facebook.